Salut! Sunt Lydia, gazda acestui canal, Made by Lydia, canal despre proiecte creative, idei inspiraționale, lucrări finalizate, tutoriale, recenzii, tot ce ține de lucru manual. Astăzi vă prezint cum aș putea să transformăm niște scânduri vechi într-o operă de artă. Cum credeți? Cu ce scop am făcut aceste ilustrații? Exact, o băncuță pentru copilași. Și pe bancă puteți vedea pictura noastră în diamante finalizată, despre care m-am povestit în edițiile precedente. Și urmează să vă prezint în edițiile viitoare cum am întins-o pe un suport și i-am sigilat diamantele. Am să vă povestesc experiența mea în pictură pe lemn și am să vă scot în evidență pașii pe care ar trebui să parcurgeți, momentele importante la care să fiți atenți dacă încercați să faceți creații în tehnică similară. Iar la sfârșitul acestei ediții veți putea vizualiza pe repede înainte toate momentele picturii propriu-zise. De asemenea, sub video, în descriere, veți găsi cuprinsul filmulețului în cazul în care doriți să derulați înainte la o secțiune anume. Ideea a venit din necesitatea de a avea o bancă la poartă, să putem supraveghea fiica noastră de 3 ani în timp ce se joacă afară. Soțul meu s-a ocupat de partea practică, de tăiere, șlefuire și asamblare, iar pe mine m-a rugat să o pictez, întrucât am puțină experiență în această direcție. Nu sunt un pictor profesionist, am absolvit școala de arte plastice niște ani buni în urmă și nu prea am mai pictat de atunci. Și dacă aș fi știut că pictura mea va ieși atât de bine, aș fi consacrat niște scânduri mai puțin degradate. Pasul 1. Alegerea bazei. Baza pentru pictură va fi, bineînțeles, lemnul. Dar ce fel de lemn? Cât de urât nu ar fi arătat o scândură, aceasta se poate curăța, prelucra și vă poate servi ca o bază foarte bună pentru pictură sau un material de modelat pe care ulterior puteți să-l pictați. Ca să vă imaginați ce materiale am reînviat la viață, acesta este lemnul brut pe care l-am folosit. Soțul meu a ales niște scânduri vechi din magazie, două pentru șezut și două pentru spătar, pe care le-a îmbinat ulterior împreună. Cele pentru spătar au arătat mai groazne, cred că au servit suport pentru găini la cotineață. Le-a șlefuit, le-a polizat și a obținut o suprafață foarte netedă și curată. Există și recomandări în privința tipului de lemn, dar noi nu ne vom axa pe acest subiect, pentru că noi încercăm să reînviem la viață lemnul vechi, existent prin casă sau curte. Pasul 2. Grunduirea. Suprafața de lemn care urmează să fie pictată este indicat să fie grunduită în prealabil. Din păcate, eu am omis acest pas, pur și simplu ne-am grăbit și nu am avut un magazin de specialitate la îndemână ca să procurăm un grund. Și am pictat direct pe lemnul uscat cu vopsele acrilice. Drept consecință, nu mi-a permis să dizolv prea mult vopselele cu apă și să le întind, deoarece vopseaua poate să se întindă neplăcut și nedorit pe suprafața poroasă. Am lucrat mai mult pe uscat și mi-a fost puțin mai greu. De aceea, vă recomand să nu ignorați acest pas. Puteți să căutați un grund pentru pictură pe lemn în magazine pentru materiale de construcție sau magazine de specialitate pentru pictură. Și cel mai bine să citiți și să respectați recomandările de pe produs. Grundul este pe bază de apă și se poate aplica pe diverse suprafețe poroase, pânză, carton, lemn, ceramică, chiar și gips. Mi-aduc aminte, eu făcusem niște jucării pentru fiica mea din gips și le-am pictat din nou fără un grund în prealabil. Acum realizez că grundul ar fi fost foarte potrivit și în cazul acesta. Vopseaua nu s-ar fi absorbit atât de tare și culorile ar fi fost mai vibrante. Grundul are rolul de a uniformiza micile imperfecțiuni ale suprafeței și asigură o bună aderare a vopselii pentru culorile acrilice, de ulei sau pentru tempera și guaș. Și acum, cum se aplică grundul? Se acoperă un strat, se usucă, se șlefuiește cu șmirghel și pentru a obține o suprafață mai netedă se aplică încă un strat sau mai multe straturi. Pensula pentru grunduire trebuie să fie cât mai lată pentru a acoperi uniform întreaga suprafață și trebuie să aibă perii moi, astfel încât stratul care se depune să fie mai uniform și să nu aibă urme de pensulă. Pensula cu perii duri va lăsa urme mai profunde. Șmirgăluirea se face cu mișcări circulare. Cu cât este mai fin șmirghelul, cu atât va deveni mai fină suprafața șmirgăluită. Grundul poate fi de culoare albă, neagră sau transparentă. Eu aș fi optat pentru culoarea transparentă și probabil aș fi dizolvat-o puțin cu apă, întrucât suprafața mea este mare și nu va fi pictată în totalitate. Dacă suprafața de lemn nu este mare și nu aveți la îndemână un grund din comerț și nu aveți nevoie de un grund transparent, puteți să confecționați unul în casă. Puteți încerca un amestec de praf de cretă cu aracet și apă. Unii mai pun și puțin ulei din in în amestec, precum și puțin săpun de casă. Pasul 3. Alegere și transferare desenelor.
Am ales de pe internet, în special de pe Pinterest, personajele animate care plac fiicei mele. Ne-am gândit la o tematică de poveste cu castel, prințese, dragon și cavaler. Am încercat să creăm un teren de joacă pentru copii cu drumuri și cărări care pot fi folosite pentru a simula anumite povești. Astfel, în centru avem un castel. În partea dreaptă este atmosferă pașnică cu grădini, pisicuță, dragoni, blânzi. Avem aici prințesa Sofie și prințesa Elsa, dar în partea stângă avem un cavaler care se luptă cu dragonul înfricoșător pentru a proteja prințesele și castelul. Apoi, golurile am încercat să le încărcăm cu elementele neutre, precum curcubeul, norii și steaua căzătoare. Prin urmare, am ales personajele, am estimat cu ce dimensiuni aș avea nevoie să le tipărim, am decis să transferăm cerneala de pe hârtie pe lemn, ca să nu le desenez de mână pentru că ar fi durat mult mai mult. Dar elementele simple, precum podul, curcubeul și steluța, le-am desenat manual. Imaginile tipărite le-am aranjat pe bancă, am schițat poziția fiecărui personaj și am început să transferăm imaginile pe lemn. De această sarcină se ocupa soțul meu. Inițial a încercat să le transfere doar la cald, cu fierul decălcat, dar această încercare a ieșuat. Atunci a folosit un diluant de vopsea. Ar fi mers și cu o acetonă industrială, dar noi am avut la îndemână doar un diluant de vopsea. Aceste soluții le puteți găsi în orice magazine de materiale de construcții. Deci, a pus foaia cu desenul în jos și pe spatele ei a frecat-o cu o cârpă înmuiată în diluant, în timp ce ținea hârtia fixată. Hârtia a devenit transparentă, cerneala de pe ea s-a înmuiat și desenul cu ușurință s-a transferat pe lemn. Într-un final am obținut acest rezultat. Din câte puteți vedea, imaginele s-au transferat foarte bine pe lemn, afișate în oglindă. În această etapă să aveți mare grijă cum transferați desenele. Dacă imaginea din oglindă are poziția de care aveți nevoie, să nu se întâmple ca personajele sunt cu spatele unul la celălalt sau cu fața la margine. Deci, înainte de a tipări, să atrageți atenție dacă desenul reflectat în oglindă este chiar poziția de care aveți nevoie. În cazul nostru avem personajele poziția cărora a fost importantă, dar dacă aveți altă tematică, niște flori sau elemente geometrice, mandală, s-ar putea ca acest aspect să nu conteze așa de mult. Pictura propriu-zisă. Am ales să colorez personajele noastre cu vopsele acrilice, deoarece au o serie de avantaje și sunt cele mai populare vopseluri din era noastră, după părerea mea. Și anume, nu au miros înțepător, precum vopselele cu ulei și pot fi folosite chiar și în spațiile închise în preajma copiilor. Se dizolvă și se curăță cu apă, nu necesită dizolvant special. Se usucă rapid, se pictează ușor, iar rezultatul obținut nu diferă mult de o pictură în ulei. Se repară ușor greșelile, se pot folosi pe orice bază, inclusiv lemnul. Se poate folosi o singură pensulă, pentru că se spală ușor, spre deosebire de vopselurile cu ulei, unde avem nevoie de câte o pensulă pentru fiecare culoare. Sunt insolubile în apă după uscare, spre deosebire de tempera și guaș. Însă, cel mai mare avantaj al acrilicilor este și cel mai mare dezavantaj. Se usucă prea repede. Nu poți stoca un rând întreg de culori pe o paletă tradițională și apoi să te aștepți ca aceasta să fie încă utilizabilă o oră mai târziu. Vei avea nevoie să storci din tub doar atâta vopsea cât îți trebuie. Sau să utilizezi o paletă modernă de retenție a apei.
Această invenție este un subiect aparte, dar ideea generală este că se aplică diverse măsuri posibile de a ridica umiditatea și a reduce uscarea rapidă a culorilor. De exemplu, se folosește o paletă cu capac și se păstrează un burete umed în ea. Posibilitățile de utilizare a vopselurilor acrilice sunt atât de diverse încât se poate spune că mediul acrilic este cel mai versatil mediu de pictură. Poți picta cu vopsele acrilice pe aproape orice tip de suprafață, hârtie groasă, lemn, sticlă, lut, piatră. Cred că singura excepție ar putea fi metalul, respectiv suprafețele foarte netede și lucioase. Pasul 5. Vernisarea sau lăcuirea picturii. Aplicarea vernisului este o etapă la fel de importantă precum aplicarea straturilor de culoare. În cazul nostru, când picturile sunt dedicate exteriorului, vernisul este crucial dacă ne dorim ca pictura să reziste factorilor externi precum ploaie și zăpada. Chiar și atunci când lucrarea este dedicată interiorului, vernisarea este recomandată ca să ne protejeze pictura de praf și, în același timp, îi conferă un aspect final uniform, mat, lucios sau satinat. Există lacuri speciale, lacuri acrilice transparente pentru interior, ce pot fi folosite pentru lăcuirea obiectelor din lemn sau pentru protejarea picturii în culori acrilice. De asemenea, există și vernis spray transparent, care face cam același lucru, formează o peliculă protectoare foarte rezistentă pentru pictură. Noi am folosit pentru vernisarea băncuții acest produs, un lac pentru parchet, și am vernisat scândurile noastre respectând următoarele recomandări pe care le ofer și dumneavoastră. Să folosiți o pensulă lată, între 5 și 10 cm, cu păr moale, care să alunece pe suprafața tabloului. Calitatea pensulei este crucială, întrucât nu ne dorim să cadă fire de păr din pensulă în timp ce aplicăm vernisul. Să așezați lucrarea pe o suprafață dreaptă, orizontală, evident. Să turnați vernisul într-un recipient lat. Să nu folosiți direct din recipientul original, astfel se controlează mai ușor cantitatea de vernis care se încarcă pe pensulă. Nu diluați vernisul dacă nu se specifică contrarul pe eticheta produsului. Vernisul diluat poate forma bule de aer. Să aplicați vernisul în 1-3 straturi subțiri, nu într-un singur strat gros. Un strat de vernis gros se usucă mai greu și există riscul să se formeze zone albe și sunt șanse mari să se observe urmele de pensulă. Să aplicați vernisul prin mișcări mai puțin energice și ample pentru a acoperi uniform dintr-o singură mână întreaga lățime lungime a tabloului, de sus în jos. Să verificați regulat suprafața, să nu se formeze bule de aer și dacă s-au format sau găsit bule de aer, acestea se pot împinge cu pensula. Următorul strat de vernis se aplică doar după ce suprafața este uscată în totalitate. Altfel, riscăm să tragem rășina parțial uscată a stratului inferior de vernis în stratul umed de vernis. În consecință, vernisul se usucă cu un aspect încețoșat, vizibil mai ales deasupra culorilor închise. Dacă observați că anumite zone nu au fost acoperite la prima mână, așteptați ca întregul strat să se usuce, apoi să vernisați zonele care v-au scăpat. Dacă vă doriți să obțineți un aspect final mat, vă recomand să începeți cu un vernis lucios și să aplicați abia la final vernisul mat. Dacă se aplică mai multe straturi succesive de vernis mat, există riscul ca vernisul să se încețoșeze. Vernisul se aplică într-o încăpere unde aerul este cald și circulă bine. Atunci când aplicați vernisul la o temperatură joasă cu umiditate ridicată, este posibil ca suprafața vernisului să rămână lipicioasă. Noi am vernisat băncuța în timpul verii și am avut ocazia să o uscăm afară. Respectiv, lacul s-a uscat foarte repede și ne-a luat cam 3 zile să vernisăm în 3 straturi. Thank you.
Pasul 6. Asamblarea. După ce lacul s-a uscat, am putut să asamblăm bâncuța. De această etapă s-a ocupat în totalitate soțul meu, a ales să folosească doar două picioare din metal pe care le-a curățat și le-a vopsit în prealabil. Am decis pe spătar să avem imagini transferate în totalitate ca să grăbim procesul. Și aceste imagini cu simboluri creștine, celtice și asiatice, mandre tibetane și ornamente tribale au fost alese în totalitate de către soțul meu. Aplicabilitate. Pictura pe lemn este o creație interesantă, cu o aplicabilitate foarte largă și nu necesită neapărat să aveți talent în demânare în pictură ca să puteți să vă decorați niște obiecte sau accesorii din lemn prin casă. Și nu trebuie neapărat să aveți o rendea cu care să vă prelucrați lemnul. În ziua de azi se pot găsi suporți gata confecționați din lemn pe care, cu puțină imaginație și atenție, ați fi putut să pictați obiecte deosebite prin casă. De exemplu, un fund de bucătărie decorativ, un de masă, matreoșca, ou decorativ, cutii pentru condimente sau bijuterii, jucării pentru brad. Din câte puteți vedea, aplicabilitatea este foarte largă, iar imaginația poate fi infinită. Vă încurajez să încercați. Chiar dacă nu aveți talent la desen, puteți folosi un trafaret sau picta forme geometrice simple, care tot sunt de actualitate, iar baza pentru aceste proiecte se poate cumpăra. Dacă informațiile furnizate v-au fost de folos, vă rog să nu uitați să ne susțineți printr-un like, comment sau share. Vă invit să vă abonați dacă vă interesează subiectele similare ca să nu ratați edițiile următoare. Și nu în ultimul rând, un mare mulțumesc celor care s-au abonat deja. Sper că acest material v-a fost util și inspirațional și să aveți spor în tot ce faceți.